Salut, mă numesc Andrei și o să vă prezint un tutorial pe Minecraft cum să construim un grajd pentru animale. Așa, în primul rând trebuie să punem gard pe primul strat. Așa, împrejmuim un loc, nu foarte mare, depinde câte animale aveți și depinde ce gusturi aveți. Așa. Bun. Să acoperim un pic aici. Trebuie să fie un loc pe unde să intri. După care urmează un zid aici sus, pentru că animalele pot sări peste gard, așa că este nevoie de acest zid. Culoarea lemnului prelucrat cu care lucrați poate fi în funcție de ce culoare doriți. Fiecare face după gustul lui. Așa. Depinde cum doriți să faceți grajdul. Puteți să-l faceți fără acoperiș și cu acoperiș. Eu prefer să-l fac fără acoperiș. Și punem și o ușă. Așa. O deschidem cu click dreapta. E ok. Un tutorial foarte simplu. Priviți, avem un grajd, ne putem băga foarte ușor animalele. Acum, înăuntru, îl mai puteți decora în funcție de cum vă place. Mie, sincer, îmi place așa simplu și frumos. Eu sunt Andy de pe La Leagăne și vă mulțumesc pentru că ați vizionat tutorialul meu. Vă rog să dați și un like dacă se poate. Vă salut!